Ia uitați câte bijuterii din Maro Velur revin în stoc. Deci toate și aici avem o surpriză. Cred că se vede și de aici. E Nova Midi, n-am mai avut-o până acum pe Maro Velur și e absolut superbă. Dar o să le pun jos și o să le iau pe rând ca să pot să vi le arăt mai bine. Deci încep cu Nova Midi pentru că n-am mai avut-o pe Maro Velur și n-am mai avut Nova Midi pe Velur până acum. Da, ce să-i mai zic? O ieșit super faină, oricum velurul se potrivește foarte fain pe modelul Nova și mărimea midi e cea mai apreciată mărime dintre toate pe care le avem. Și continuăm cu Rita, Rita de ceva timp pe Maro Velur e best seller. Deci nu este zi să treacă să nu vină comenzi pe poșeta asta, dar încă de la lansare au fost nebunie și țin minte că eu atunci mă așteptam să fie argil vedeta, dar Maro Velur, deci Maro Velur a rupt. Mai departe revine și Lilibet, să mă organizez aici, așa. Deci revine și Lilibet, cred că la Lilibet și la Olivia n-am mai reușit să facem stoc de vreo 4 luni și sunt foarte bucuros pentru că atunci când avem stoc lucrurile sunt mult mai simple, adică se plasează comanda, a doua zi se livrează și nu prea are ce să intervină. Revine și Olivia și la fel și Nova pe mărimea mică. Deci avem câte? Cu mare drag, să rămână! Deci avem 5 variante pe Maro Velur pe care o să le avem în stoc. Încă nu știm când actualizăm stocul, dar revenim aici cu vești. Și pe lângă astea mai avem încă câteva variante care vor reveni și vă dau așa una dintre ele. O să fie Rita pe negru croco. Am văzut că au venit foarte multe mesaje. Suntem în stoc epuizat de ceva timp, dar și aici am reușit să facem 3 variante de negru croco. Și variantă lucioasă, și variantă mată și o variantă între ele, nici lucioasă, nici mată.